Bună ziua, prieteni! Astăzi vom învăța conjugarea verbului a porni. La prezent, persoana întâi singular. Eu pornesc. Persoana a doua singular. Tu pornești. Persoana a treia singular. El sau ea pornește. La persoana întâi plural. Noi pornim. Persoana a doua plural. Voi porniți. Și persoana a treia plural. Ei sau ele pornesc. La timpul conjunctiv prezent. Persoana întâi singular. Eu să pornesc. Persoana a doua singular. Tu să pornești. Persoana a treia singular. El sau ea să pornească. Persoana întâi plural. Noi să pornim. Persoana a doua plural. Voi să porniți. Și persoana a treia plural. Ei sau ele să pornească. În continuare vom da exemple de propoziții cu verbul a porni la timpul prezent. Eu pornesc mașina în fiecare zi. Tu pornești radioul dimineața. El pornește televizorul în camera mare. Ea pornește motocicleta. Noi pornim la drum spre lac. Voi porniți la drum spre munte. Ei pornesc camionul în parcare. Ele pornesc mașina de spălat în baie. Vom reveni în curând și cu alte lecții de gramatică. Subscrieți canalului și urmăriți-ne. Vă mulțumim!